Hei, hei, hei! Ce mai faceți, dragii mei? Mă bucur să vă revăd. Știu că a trecut foarte mult timp de la ultimul videoclip, a trecut mai bine de o jumătate de an de la ultima noastră revedere în online. Cu toate acestea, nu mi-aș dori ca acest vlog să se transforme neapărat într-unul de tipul story time, pentru că nu aș vrea să mă lungesc foarte mult povestind despre lucrurile care s-au mai schimbat în viața mea, însă nici nu mi-aș dori ca să păstrez o tăcere continuă, pentru că simt că vlogul pe care l-am filmat în urmă cu 6 luni merită, dacă nu o continuare, atunci cel puțin o concluzie. So, let's keep it short and let's get it started. Așadar, știu că în ultimul videoclip vă povesteam despre felul în care eu mă lupt atât la propriu cât și la figurat cu finalizarea lucrării de dizertație. Indiferent că am stat 5 ore în fața laptopului, asta nu înseamnă că am terminat practic tot ce aveam de făcut. Ce credeți? Nu. Și vă spuneam cum sunt super stresată și emoționată pentru că îmi doream foarte mult ca respectiva lucrare de dizertație să oglindească eforturile imense pe care le-am depus în a prezenta practic o lucrare cât mai aproape de perfecțiune. Say what? Știu, veți spune, Andreea, dar acest lucru este o prostie pentru că nicio lucrare nu poate fi perfectă. Numai că mi-am dorit foarte mult ca respectiva lucrare să se apropie cel puțin cât de cât de anumite standarde foarte ridicate. Ei bine, în cele din urmă, după muncă și răsplată, totul s-a terminat cu bine, am luat 10, putem să ne calmăm, toate bune, frumoase, yay! Avem o diplomă! De dizertație. Probabil aveți destul de multe întrebări pentru că tind să cred că ați văzut ultimele poze sau postări de ale mele de pe Facebook sau Instagram și probabil ați văzut că m-am mutat în Cehia. Ei bine, da, am ales să fac acest pas și am ales să îmi asum această decizie pentru că mi-am dorit foarte mult să experimentez și să încep un nou stil de viață. Decizia de a mă muta într-o țară străină nu am luat-o de nebună, pentru că, sincer, cred că nici nu aș fi avut curajul să mă mut de una singură, ci mi-am urmat, practic, partenerul de viață în țara lui natală. Mutarea a avut loc undeva pe la jumătatea lunii iulie, iar de atunci locuim împreună la Praga. Ei bine, ca să nu filmez un simplu vlog în care să vă povestesc numai despre ceea ce mi s-a mai întâmplat mie în ultima jumătate de an, mi-am dorit să-l fac puțin mai interesant și să răspund la o serie de întrebări atunci când vine vorba despre mutarea într-o altă țară. Așadar, aș putea spune că majoritatea întrebărilor atunci când vine vorba despre mutarea într-o altă țară sunt 1. Vai, Andreea, dar ție nu ți-a fost greu? Eu personal cred că nu este nimănui ușor să-și lase în urmă familia, prietenii, rudele, casa, locurile natale și să se mute într-o cu totul altă țară numai de dragul de a se muta. Însă cel mai important pentru mine, cel puțin, a contat enorm sprijinul moral, sprijinul emoțional pe care l-am primit atât din partea familiei mele, cât și din partea familiei adoptive, respectiv familia partenerului meu de viață. Partenerul meu, alături de familia lui, m-au primit într-un mod foarte călduros și au încercat pe cât posibil să fie cât mai aproape de mine și să comunice foarte mult cu mine pentru a mă face să mă simt cât mai acasă, să spunem așa. Cu toții cred că știm că nu este ușor să treci prin așa ceva, dar din punctul meu de vedere, cred că cel mai important este felul în care alegi să reacționezi și să te adaptezi la noul
context social. 2. Și te-ai acomodat acolo? Cum te înțelegi cu oamenii de acolo? Ei bine, acomodarea s-a făcut în mod treptat. Însă trebuie să mărturisesc faptul că la început mi se părea puțin ciudat, pentru că aveam în continuare sentimentul că la un moment dat trebuie să-mi fac bagajele, să mă urc în mașină și să pornesc spre casă. Însă după prima lună pot spune că am ajuns să mă acomodez aproape de tot. Așa că acest proces pot spune că a fost destul de rapid, cel puțin pentru mine. Cum mă înțeleg cu oamenii din jur? Vorbind cu ei în limba cehă, iar atunci când nu mă descurc întru totul, apelând numai la limba cehă, ajung să comunic cu ei și în limba engleză. Deci, comunicarea, cel puțin, pentru un student care a terminat limbi străine și apoi facultatea de litere, nu cred că este o problemă. Per total, oamenii de acolo sunt super drăguți, super deschiși, călduroși și super ok. 3. Dar ție, nu ți-e dor de România? Pentru mine, dorul de România se măsoară mai mult în faptul că nu mai pot vedea pe atât de mult pe cât mi-aș dori anumiți oameni foarte dragi mie și, bineînțeles, faptul că nu ne mai putem vedea și vorbi fizic atât de des pe cât mi-aș dori. Aici, bineînțeles că mă refer în mare parte la părinți, la bunici, la rude apropiate și la prieteni. Cu toate acestea, faptul că am ales să mă mut într-o țară străină nu înseamnă că am decis să nu mă mai întorc niciodată în România și să-mi abandonez efectiv familia, rudele și prietenii. Dimpotrivă, la 3 luni după ce m-am mutat la Praga, am decis să vin în vizită pentru o săptămână la ai mei și iată-mă aici, în apartamentul părinților din București. Eu una nu mi-aș dori ca acest vlog să se termine aici, tocmai pentru că a trecut o perioadă mult prea lungă de timp pentru a spune atât de puține lucruri. Așadar, am decis să vă iau cu mine în zborul de întoarcere spre Praga. Haideți cu mine! Salutare prieteni sau ahoi, cum ar spune cehii, mă bucur să vă revăd. Ne aflăm în Pecpoť Sněžkou. Eu și cu câteva prietene de la firma unde lucrez am decis să mergem într-un weekend să ne relaxăm. Uitați cât de frumos este, ne aflăm la numai câțiva kilometri de granița cu Polonia și de aici practic începe Parcul Național din Cârconoșe. În stânga mea, la numai câțiva kilometri, se vede vârful Sněžka, este practic cel mai înalt vârf din Cehia. E o vreme minunată, e însorit și eu am super obosit, dar merită. Această panoramă e absolut minunată. Orașul unde avem cazarea se numește Pecpoť Sněžkou, iar noi am plecat pe munte practic de la Pecpoť Sněžkou până la Kolínska Boura. 50 de minute prin pădure. Iar acolo sus, Sněžka este practic cel mai înalt vârf din Republica Cehă și granița cu Polonia în același timp. Super!
Salut dragilor, după o zi plină revin cu un mic update. Ne-am întors la cazare. Astăzi a fost o zi însorită, comparabil cu ziua de ieri în care am ajuns și a fost ceață. A fost o vreme destul de mohorâtă ieri, însă astăzi a fost o vreme nu mai bună de drumeție. Mă bucur enorm că am reușit să petrec mai mult timp, practic, cu colegii de echipă, că am reușit să-i cunosc mai bine și în același timp că am reușit să vizitez niște zone atât de frumoase din Cehia. Nu puteam să închei acest vlog într-o manieră mai pozitivă decât spunându-vă că mă bucur nespus pentru faptul că mă susțineți și pentru faptul că mă urmăriți. Așadar, dacă v-a plăcut acest vlog, v-aș ruga să-i dați un like, să vă abonați și să-mi spuneți în comentarii ce alte lucruri v-ar interesa să știți despre mine sau despre procesul de acomodare într-o nouă țară sau despre Republica Cehă în general. Vă mulțumesc frumos, vă îmbrățișez cu mare, mare, mare drag și sper să ne revedem curând. Până atunci, numai bine! Pa!